Elere, înainte. Elere înseamnă înainte. Înainte, da, da. Tudom. Ok? Tudom. Ei, tău. Così, ei. În strada asta, satul ăsta o să fie satul Nescu. Deci satul Nescu. Asta e strada minerilor? A fost căsile minerilor și s-a construit la începutul anilor 1800. Aici este o casă de copii care ajută ca să rămână școala aici. Orfelina. Nu e orfelina. Nu e orfelina? Copii cu... Copii pe care părinții nu au putut să grijească. Au fost, da, necăjiți. Dar eu o să traduc și nu prea vorbesc corect. Nu e nicio problemă. Nu te rog bateria mare. Hei. Isaac. Aici imediat este o uliță strâmtă și dacă mergeți pe sus, pe ulița asta strâmtă, o să ajungeți la casa cea mai veche din Rimetea. Am vizitat-o, casa cea. Aici ați fost acolo? Am fost. Aici să merge sus. Sau coboră de acolo. Da, am fost. Numărul 260, parcă. Ei. Great. Ei. Hai să-i celere. Hei. Hai bine. Ei. Hai bine să. Hai bine. Allora. Ei. Hai bine să. Ei. Allora, greita. Nu puteam să ne întoarcem de acolo că s-a răsturnat, știți? Da. Nu puteam să luăm drept. Interesant. Da. Să vin în sat, cam 3 jumate. Mai mult. La 3 am ajuns în sat. La 3, 4. 6 ore. Cel puțin trebuie un ceas jumate până sus la vârf. Cel puțin. Da. Înțelegeți? Eu am făcut 2 ore jumătate, că ne mai oprit, n-am mers. Da. Dar drumul a fost foarte lung la venire, destul de greu, că a plouat la seară și alunecai. Da. Da, frumos. Aluneca pe noroi. Da. Dar foarte frumos, însă mie mi s-a părut mai greu decât retezatul. A fost asta marea retezată, aici a fost mai greu ca retezat. Da? Da. Și retezatul e mai înalt, e mult mai înalt, dar e Păi mai... asta, 1127. Dar partea cealaltă, nu unde ați fost dumneavoastră. Nu, că am urcat până și sus, acolo la Borna. Dar de la Borna acolo, mai încolo, acolo e 127. Și cea mai înaltă vârf este la Colțești, la satul vecin, unde cetatea, de la cetate la stânga. Aia 1300. Da, am văzut. Când timp senin sau când nu-ți nori, poți să vezi de pe muntele ăsta până la nu știu cum să traduc imediat, să mă gândesc.
Până la Transfăgărășani. Transfăgărășani, da. Uite, Pe ulița asta se mereau către minele de fier. Minele erau acolo, în versanță de acolo. atenție să nu lovească oglinda. Nu se lovește așa repede. Da, da, da. Dumneavoastră, vedeți că aici în Anglia conducem din dreapta. Cam vedeți greșit un pic. Bine, clasă. E bine că... Se mai întâmplă, zice. Aici este un muzeu muzeu particular. Văd. particular, da. Și ce are în muzeu? Etnografic, tot așa? Păi tot Da, așa, eu- tradiția din Limiția. Am văzut câteva fotografii în muzeul mare cu... Uite, aici facem o întoarcere Y, Și vechile mine cam la ce distanță sunt de aici? cam la 2 km. Destul de... Destul... Hey, allora vei, venga allora, venga, hai per satra. Atravei, Patru, aici, în vei, spate. venga, Legal la oprire. hey. Lasciam, hop, allora vei, hey. Hop. Hai bine. Allora. Ehi, così. Mai de mult de aici aducea apa pentru oameni, unde curge, unde mai strâm, acolo beau animalele și unde mai lat, acolo spălau hainele și acum culoarele spălau. Dar mai de mult, așa să spăla, nu știu cum să traduc, dar cumva zic. Da. Era un ciupăr așa din lemn, avea o gaură jos, punea un rând de rufe murdare și un rând de cenușă după aia, un rând de rufe, un rând de cenușă. Fierbea apă și torna peste. Ținea o noapte acolo, în ziua cealaltă scotea lemnul, curgea tot afară și ducea aici și spăla. Plătea. El avea un, nu știu nici la ea cum se zice, imediat explic. Hei, frână nu prinde. Oh! Hei! No, și în vâlăul la mare, acolo era împărțit în două, știți? Și ăla din jos spăla prima dată și în sus plătea. Hei, allora între români 8 ani. A vorbit foarte bine românește, poate ați mai uitat din cuvinte, dar Poftim? vorbiți bine, ați Dar mai uitat din cuvinte. trebuie să traduc din ungurește spre, atunci nu trebuia. Venga, hai venit să. Hei, hai venit. Ăștia deja știu fără mine. Da, am văzut că de trebuie. Nu că vorbeam mai bine, dar zic, Unde ați lucrat? era o fabrică de turnătorie, prelucrarea metalului la Aiud. Așa, da. Îl chema IMA. IMA. Da. Întreprinderea metalurgică Aiud. Era 8.000 de oameni lucra acolo și s-o desfințat de tot. Ca toate de altfel. Ei,
mai este 7 km spre Aiud, zonă frumoasă. Ați fost pe acolo? Nu. Nu, ieri am ajuns și... Dar să mergeți înainte de a merge de aici. E frumos până la Iud, dar... Nu până la Aiud. Numai 7 km. Până la Colțești. Nu, Colțești, cheile Vălișoarei. Da? Înțelegeți? Locuri frumoase, da? Da. Stânci. Liceul Betlen Gabor și sub toate colegiul este pivniță de vin. Aici, în zona asta, nu este vie, că zonă rece. E rece, da. Da, Da. dar este țuică, Și- am văzut. Da, țuică este. Țuica fără alcool curge pe țeavă. Da, cea mai bună. Nu-i bună că prind de bacterii. Țuica dezinfectează. Nu mai glumesc. Da, vă cunoaște toată lumea din sat. Pe mine? Da, da. Păi aici sunt cam 311 căsi și sunt vreo 500 de oameni. Păi se cunoaște aici până în Aiud, așa din vedere, oamenii pe oameni. Da, Înțelegeți? da, Cam 20 de kilometri sunt până în Aiud